Da, maestre? Ia! Ampețele din seara asta, din evenimentul Iași, România pentru Pace, care le-am semnat, va rămâne la primăria orașului Iași pentru domnul primar Mihai Chirica. Și pentru ieșire... De gălăgie! Mai puțin de un minut și intrăm în 2023. Toate ecranele de aici ne vor arăta când mai sunt 10 secunde și am să vă rog să fiți alături de noi și să numărăm împreună intrarea în 2023. Nu uitați că după artificii nu pleacă nimeni acasă. Carla's Dreams sunt deja la Iași și vor cânta pentru voi. Mai puțin de jumătate de minut până în 2023. Și când apare acolo pe ecran, și începem împreună să numărăm pentru că este revelionul vostru. Ești pregătit? Da! Cu toții să fim pregătiți, cu multă emoție în suflet, cu multă pozitivitate, cu multă iubire, să intrăm împreună în 2023 și să ne bucurăm de acest moment unic. Ce trăim noi acum este un moment unic, așadar trăiți-l intens, trăiți-l frumos și bucurați-vă de el. Fundalul sonor pentru această seară este oferit de Ovidiu Liban Țăndărică. Ia să știți că am telefonul pornit. 8, 7,